În slujba de duminică 15 octombrie 2023, după tradiționala rugăciune Angelus din piața San Pietro, Papa Francisc a cerut ferm ca femeile, copiii, bolnavii, cei în vârstă și toți civilii să nu devină victime ale conflictului palestiniano-israelian. Dreptul umanitar trebuie să fie respectat, în special în Gaza, unde este urgent și necesar să se garanteze culoare umanitare și securitatea populației, a continuat suveranul pontif. Declarațiile sunt nobile și mesajul este unul profund umanitar. Pe de altă parte, Vaticanul s-a oferit să medieze pacea dintre Israel și Palestina. Cel puțin așa ne asigură cardinalul Pietro Parolin. Va fi oare ascultat mesajul Papei Francisc acum mai mult decât în conflictul ruso-ucrainean, unde Vaticanul s-a implicat în aceiași termeni, dar fără rezultat? De fapt, el nu este singurul. Liderii marilor puteri încearcă de decenii să descălcească ițele unei situații atât de alambicate, așa cum este problema palestiniană. Până acum avem doar eșecuri, deși au fost aplicate cam toate metodele posibile, care, în alte situații conflictuale, au condus la soluții. Complicația situației din regiune este una care depășește orice altă situație conflictuală din lumea noastră. Aceasta pentru că pe un teritoriu de sub 25.000 de kilometri pătrați se regăsește zona sacră a celor trei mari religii ale lumii, iudaismul, creștinismul și islamismul, enunțate în ordinea lor istorică. Și acolo se regăsește și Ierusalimul, orașul sfânt pentru toate cele trei religii. Pe 2 octombrie 1187, cu ocazia cuceririi Ierusalimului după un război sângeros împotriva cruciaților, Saladin, marele conducător arab, a fost întrebat ce înseamnă pentru el Ierusalimul atât de mult disputat. El a răspuns, ca oraș, nimic, dar ca simbol al credinței, totul. Declanșarea de acum ostilităților a avut două motive: protecția poporului palestinian și apărarea moscheei Al-Aqsa. Complexul musulman de închinare de pe muntele Templului mai cuprinde și moscheea lui Omar sau cupola stâncii. Moscheea Al-Aqsa a fost construită începând cu anul 685 Anno Domini, peste rămășițele unei biserici creștine începută sub conducerea Elenei, mama lui Constantin cel Mare, și remodelată de împăratul creștin bizantin Justinian, la mijlocul anilor 500 Anno Domini. Dar și aceasta a fost construită pe locul unde, pentru aproape 1000 de ani, cu mici intermitențe, s-a ridicat măreț marele templu iudaic din Ierusalim, distrus în anul 70 Anno Domini de armatele romane conduse de Titus, fiul împăratului Vespasian. Avem astfel un teren de câteva sute de metri pătrați, disputat istoric de marile religii ale lumii. Și pentru lumea arabă nu este niciun secret că evreii au planurile făcute ca pe același munte să fie construit un nou templu iudaic, al treilea. Aceasta arată cât de complicate sunt acolo lucrurile. Dacă mai adăugăm și ambițiile naturale ale unor lideri politici regionali, dar și mondiali, atunci înțelegem cât de explozivă este situația palestiniană. Va reuși Vaticanul acolo unde nimeni altcineva nu a reușit? Poate că Vaticanul are putere diplomatică, dar este dat acestuia să medieze pacea autentică, în special în aceste teritorii cu o astfel de istorie biblică? Foarte complicat. Pentru că se regăsește în ecuație ca fiind parte a uneia dintre cele trei religii, creștinismul, Vaticanul nu este soluția problemei, ci este el însuși parte a crizei. Și aceasta nu de ieri, de astăzi, ci din vremea în care scria istoria sângeroaselor cruciade inițiate chiar de liderii spirituali ai Romei. Nici nu se poate uita cruzimea măcelului primei cuceriri a Ierusalimului, când cruciații au ucis toată populația orașului, musulmană, evrească, creștină. Se pare că așa ceva nu se uită și nu se iartă. Dacă urmărim tot tabloul, observăm că lipsește totuși ceva determinant. Pacea autentică nu se va putea obține decât atunci când izraelienii și palestinienii, deopotrivă cu creștinii, vor admite că Iisus Hristos, Mesia, adevăratul instaurator al păcii durabile, a fost crucificat la Calvar pentru salvarea lor și a întregii omeniri. Până atunci, vor continua să răsune cuvintele profeției vechi testamentale. Este hotărât că războiul va ține până la sfârșit.
Dacă vrei să afli mai multe, urmărește Top 7 lucruri din Biblie despre cauza războaielor Israelului. Material Opinia Bibliei.